Eu am fost mereu în eșalonul 2. Nu contează. Eu am fost în eșalonul 2, nu m-au băgat ăștia. Dar cum povesteai că luai 2-3 mii de lei, cântai 3-4 piese în șușe de-alea cu piersi, cu nu știu ce. Păi da, cu una, acum și una piesă o lună sau două. De ce? Dar de ce? Că tu erai plecat și nu te putea băga nimeni în angrenaj. Nu era, că erau făcute cărțile, nu să băga nimeni peste. Și tot mereu, păi am și făcut, că tot mereu trebuia să o înghit. Și am înghițit-o. Datorită valorii trebuie să spun, eu mi-am făcut chestia. Valoarea rămâne. Dar tu nu erai în cărți, fiindcă te-ai scos singur, te-ai prins faza cu Germania. Păi am făcut-o pe faza cu Germania, că nu mai se putea face aici. Nu brădeam. Nu, era la teatru. Au putut toți și nu poți tu, ce e mai prost? Între 71. Zici că ești mai prost și atunci zic așa, e mai prost, hai că mi-a fai. Între 71 și 78. Când timpul ăsta te-ai născut și tu, am fost angajat al Teatrului de Reviste. Serios. Aveam lefă 2000 de lei. O lefă. Acolo. Pensionare, și mai cântam la câte un club, că mă chema și pe mine. Aveam seară, nu știu care. Și cântam așa și o chitară și cântam două cântece sau fără chitară. Eu te întreb de după anul 1986. Nu, eu spun de la Nești. 86. Pot să o trecut. Deci cam mai era. Nu era rău, nu era bine. Viața era însă ușoară. Era viața ușoară. Era cafeaua, era 8,30 lei la 100 de grame la alimentară. O sticlă de vin făcea 12,50 lei. Așa e și acum, totul e asta aceeași lei. Tot 12,50 lei. Apa minerală, 1 leu și 25. Așa e și acum. Deci puteai să, din cât era? Aceeași lei. Era binișor, era așa. Aceeași lei avem azi. Dar nu mai mult. Când m-am dus la compozițiile astea, te dădeau deoparte, aveai. Ți-am povestit de episodul până când... Nu ești o somitate în ale compusului, da? Păi, dar n-am mai continuat, dar că mergea degeaba. Și acolo erau cărțile făcute. Bun. Și m-am luat, bă, unde sunt eu, tare mă duc. Unde sunt tare, nu mă duc unde să bat la uși, să nu mă primească ăla. Dacă cu aia, mă duc cu compoziția gata terminată, care există și în ziua de astăzi, și l-am spune profeta, dita mea, să-mi spune că asta e o schiță. Că așa erau obișnuiți să primească schițe. Deci o schiță. Deci îți dai seama că băteam la uși, deci am plecat de acolo, după ce am plecat cu felicitări enorme, tare, la nebunie, ca așa melodină, am plecat așa de trist, eu și mă zic, dacă nu era de la pian, să spună, băi, după ce mai puneți o de el, nu vă dați seama ce fietă piesă fac și mă fac. Și am schimbat toată fața lucrurilor. Și am plecat foarte trist, vreau să spun la chestia asta. Am înțeles. Nici n-am luat televizorul. Zic, uite, mă mâncați așa lucruri. Eu mă duc, mă zbată și ajută mie. Bun. Dar asta cu doamna mea frumoasă, doamnă, e deja 80 și era mai măricel. Da, probabil, avem o chestia. 80, exact. Da, deci și prelungi foarte bine, 6. Înțelegi? Deci nu, ce vreau să spun? Codoi crede că eu senil. Că am tăcut foarte mult timp. Nu cred că poți să... Mai eu pot așa. Chiar nici ea. Așa. Și pe urmă au fost, banii mai buni, au fost pe urmă din anii 80 și... Nici măcar 81, 82, că după Abu Dhabi, 83, cântam la mare, tot mereu 82, 83, La mări 84, 85, 86. Deci mai mergea. Dar nu poți să spui că te nevoiai din novele. Și era de unde era? Era plecarea afară și la un casetofon, un video, care dădeai cu 50 de mii, 30 de mii, 40 de mii. Deci ăia erau. Acolo erau bani mulți. Greșit, ascultă. Care zici tu? Bine, ascultă-mă și pe mine puțin.